Țin în palmele mele o carte care se numește O nouă formă de violență la locul de muncă, abuzul psihologic, la care am lucrat împreună cu colega mea, Teodora Maidanu Chirilă, pornind de la ambele noastre teze de doctorat pe aceeași tematică. Această carte ascunde mulți ani de muncă intelectuală, de căutare, de parcurgere a unei literaturi de specialitate în proporție de 99% în alte limbi decât limba română, întrucât acest fenomen de hărțuire psihologică la locul de muncă sau, folosind termenul de abuz psihologic la locul de muncă, sau cum este denumit în literatura internațională de bullying la locul de muncă sau de mobbing la locul de muncă. În spațiul românesc, după cum am menționat, acest fenomen trecea la momentul respectiv aproape neobservat și era și este, din păcate, considerat o normalitate într-o instituție, fie ea publică sau privată. Ambele, atât eu cât și Teodora, am avut onoarea de a primi răspunsul pozitiv din partea doamnei profesor universitar doctor Elena Cocoradă de la Universitatea Transilvania din Brașov de a ne redacta prefața acestei cărți și aș vrea să vă strecor câteva rânduri din cele pe care dumnealii ei le-a prezentat în această prefață, spunând că prin această carte se oferă perspective multiple, o informație abundentă, care nu doar ispitesc cititorul să continue lectura, ci se pot transforma în mijloace pentru a stăpâni probleme. Constatăm cu ușurință că demersul este util mai multor categorii ale publicului, specialiștilor în diverse ramuri ale psihologiei, studenților, angajaților și managerilor dispuși să facă eforturi pentru a înțelege și a schimba sau pentru a se schimba pe ei înșiși. De asemenea, o precizare pe care am simțit-o mai mult decât importantă este aceea că lucrarea depășește însă furnizarea de informație teoretică, înaintând spre diagnoză și intervenție. Acest fenomen mi se pare a fi ceva relativ nou, dar dacă e să vă aduc în atenție ceea ce câțiva cercetători de-a lungul anilor 2000
precum Lewis și Han și Davis în 2008 au precizat că violența la locul de muncă a fost prezentă într-o formă sau alta acolo unde oamenii lucrează împreună. De aici rezultând ideea că acest fenomen există dintotdeauna, doar că el nu a primit neapărat o conceptualizare corespunzătoare sau oamenii l-au considerat ca fiind o normalitate dintr-o instituție sau intervine frica de a fi raportat pentru a nu suporta repercursiuni grave. Aș vrea să mai dau glas unei poziții pe care unul dintre cercetătorii importanți în această arie, Heinz Lehmann, o precizează și el face o distinție clară între două forme ale abuzului psihologic, respectiv varianta hard, care ajunge până la psihoteroare la locul de muncă, și varianta soft, ce presupune practic doar o persecuție la locul de muncă. Această carte, care are peste 400 de pagini, este susținută și de o bibliografie considerabilă. Cred că sunt peste 500 de titluri care au fost consultate una câte una. Și reprezintă, având în vedere anul publicării în 2015 la editura Lumen, o noutate în domeniu, pentru că la momentul respectiv în literatura de specialitate românească existau doar câteva articole și nicio carte care să constituie de altfel nu doar o sursă de inspirație, ci și un imbold pentru a se adânci cercetarea și studierea acestui fenomen în spațiul românesc.